Bună ziua, frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii septembrie pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. Vom începe cu provocarea ca întotdeauna și vom scoate apoi surpriza din celelalte de cărți. Înainte de a trece la treabă, vă recomand să vedeți videoul sau, mă rog, etalarea, că sună ciudat video, etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare de azi. Ok, wow, s-a întors aici, avem domnul Furăcios, domnul Hoț, domnul Musk, avem cartea care s-a întors pentru provocare. Avem foarte multe interpretări în ceea ce privește această carte, ca în orice carte, bineînțeles, dar în principiu aș spune că este vorba despre un interes pe care tu ar trebui să, poate, unii dintre voi trebuie să aveți, să vă mențineți interesul ascuns. Ești provocat să fii un pic fals, îmi vine să zic, ciudat pentru o fecioară, dar cam asta este ceea ce îmi vine în principiu, primul mesaj pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate fi provocarea, e ca și cum sunteți provocați să mențineți un secret sau să nu știe stânga ce face dreapta, cum ar veni. Foarte interesante mesajele, pentru că aici nu simt neapărat mesajul de mască. Poate fi pentru alții dintre voi, dacă vorbim despre o mască sau despre falsitate sau minciună sau păcăleală, furt, ar putea să fie, încercați să fiți în gardă cu persoanele care voi simțiți, le percepeți că sunt false sau că au un interes la voi sau că, nu știu, e o chestiune aici de interese ascunse în cartea 7 de spade, că tu trebuie să ai un interes și să fii egoist și să fii, nu știu, să-ți ascunzi, să nu te vadă nimeni, să spui tu această mască, ori e vorba să fii atent la persoanele din jurul tău pe care tu le simți, le percepi sau le cunoști că sunt false, sau că trebuie să menții în secret o anumită acțiune pe care trebuie să o faci acum, pentru fiecare dintre voi e diferit. Hai să vedem. Sunteți provocați. Este interesantă provocarea. Să vedem cu ce vine această provocare. 3 de spade. Da. Dacă aveți de gând să vă răzbunați, atenție, wow, 9 de spade. Atenție unii dintre voi aici să nu cumva să cădeți în această plasă de a te răzbuna pe cineva. Pași de băți. Ok. Bun, s-au întors 2 cărți pe față, restul sunt foarte multe care au căzut, dar au căzut pe dos, așadar le luăm pe astea 2 care mie vor să-mi spună aici, ia uite ce a rămas la capătul cărților, mie vrea să-mi spună povestioara asta că unii dintre voi simt aici un soi de răzbunare, da. În mintea voastră este jocul răzbunării, dar nu așa pentru că ești tu, îmi venea să zic un cuvânt urât, dar nu vreau să-l zic pentru că nu vreau să se simtă nimeni jignit, Doamne ferește. Aici ca și cum, bă, dacă am fost luat de prost cândva, da, sunt mai suavă, pentru că vreau să spun un cuvânt mai urât, dar dacă aici am fost luat de prost cândva și ia uite aici ce mi-am luat-o eu, ce am suferit, ei stai că aici cumva ai această ești foarte concentrat pe a face pe ascuns ceva ca să-l faci pe celălalt să sufere. Aici probabil că pentru unii dintre voi a avut loc un triunghi amoros care nu s-a recunoscut niciodată. Sau, dacă s-a recunoscut, a fost ca și cum întotdeauna s-a pus o scuză. Uite, de aia am avut eu o aventură pentru că tu nu știu ce. Uite, de aia, nu știu, ceva de genul simt aici pentru unii dintre voi. Și aici e ca și cum, da, stai că ți-arăt eu ție acum. Și aici tu ai niște planuri.
pe care încă nu le cunoaște nimeni, nici măcar eu. Dar planurile tale ar putea să fie așa, ca un fel de, atunci când inima este rănită sau când mai umilită atât de tare și eu am suferit atât de mult în căsnicia asta, unde probabil n-am primit sau n-a fost una pe 50-50, n-a fost una echilibrată. Am încercat să fie ok și nu s-a putut pentru că am avut de-a face aici cu o persoană aventurieră sau o persoană care, nu știu, a ales să experimenteze în loc să se dedice familiei, da? Și să contribuie aici cu jumătatea lui sau cu jumătatea ei în fericirea acestei familii, relații, da? Și aici e ca și cum unii dintre voi, pe ascuns, într-adevăr, în mintea voastră deocamdată nu este nimic pus pe rol, să zicem așa, dar pur și simplu vă gândiți, dar în același timp vă stresați foarte tare. Noule de spade este o carte a anxietății, ca și cum, aoleo, ce ți-aș face pentru că m-ai făcut atât de mult să sufăr, dar totuși stau și mă gândesc că nu știu dacă aici probabil că unii dintre voi vă e frică de, poate de karmă, de ce nu, sau vă e frică de să nu primiți înapoi, da, un fel de karmă, să zicem, da. Acum, hai să o luăm așa pe bucățele. Dacă tu ești, să zicem, provocat, să fii tu cel care face așa niște lucruri în umbră și să-ți urmărești tu niște interese, eu aș spune să aceste cărți, nu eu, că eu nu scot din burtă mesajele astea sau, nu știu, sfaturile astea, aș spune înainte să te gândești la răzbunare dacă e sau să o faci doar din a te, într-un fel sau altul, a trece tu mai ușor peste această durere, umilință, dezamăgire, poți să faci niște pași pe ascuns, poți, pentru că ești provocat să o faci, dar nu o face doar într-un mod egoist, să zici, o fac pentru că merit să-ți o fac. Nu. Fă-o cu motivul, să zicem așa, plății, ca și cum celălalt, nu ca pe o răzbunare, există o linie foarte fină între ceea ce vreau să spun și ceea ce se poate interpreta, da? Atenție! Deci, hai să reluăm. Dacă tu ești provocat să îți vezi interesul ca tu să te simți împăcat, că te poți vindeca încet, încet, sau această acțiune a ta te ajută să te vindeci un pic mai repede pentru ceea ce ai trăit lângă persoana asta, nu face din egoism sau nu face pe ascuns în tip răzbunare ca un copil care se aruncă cu capul înainte, nu, ci ca celălalt să înțeleagă că nu e corect, mai ales dacă aveți copii, nu e corect, de exemplu, să nu împartă cu tine 50-50 ce aveți. Ar putea să fie, dar nu ca un soi de răzbunare, da? Tu nu te ascunde și nu fă pe falsul sau, da, de ce nu, ascunde-te sau, nu știu, fă în secret anumiți pași, dar nu pentru motivul ăsta de a-l face pe celălalt să sufere, ci pur și simplu de a-i arăta că totul în viață se plătește, pentru că totul în viață trebuie să fie 50-50. Nu știu dacă se înțelege ce vreau să zic. Dacă nu înțelegeți ceva, dar sigur înțelegeți, pentru că voi nu aveți cum să nu înțelegeți. Îmi scrieți în comentarii și voi încerca să explic altfel. Dar cred că înțelegeți ce vreau să zic. Dacă alegi într-un fel sau altul să te răzbuni, nu o face cu mintea direct
doar pentru răzbunare, pentru că totul se întoarce la noi și totul se plătește în această viață, dragii mei, da? Nu suntem noi zei, ca să zicem așa, sau Dumnezeu, ca să putem să îi spunem celuilalt, uite, eu îți fac asta, da, îți iau jumate, sau îți iau casa, sau îți iau jumate din bani, sau îți iau nu știu ce, ca să vezi și tu cum e. Ca să vezi și tu ce înseamnă suferința, că dacă te lovesc acolo unde te doare, la bani, atunci simt și eu că mă vindec. Nu. Nu, pentru că după aia tot către tine se va întoarce cândva această situație, da? Deci încearcă să fii coerent. Acum, dacă vorbim despre cea de-a treia variantă despre care vorbeam, că aici trebuie să, într-un fel sau altul, să... te aperi de intențiile cuiva care știi că este fals sau că pur și simplu are interese la tine, încearcă să, în primul rând, să detectezi care sunt interesele acestei persoane, pentru că îmi lasă impresia că o persoană pe care tu o cunoști deja poate fi un fost partener de viață și poate că intențiile acestui partener, fost partener, nu știu de ce vine să zic că pot fi machiavelice. Tu trebuie să nu te lași, pentru că aici îți poate povesti. Șaptele de spade este acea energie care are o mască, pentru că are un interes. Interesul ar putea să fie să câștige ceva aici. Nu știu dacă e vorba de a câștiga maximum posibil, sau dacă e vorba despre, în cazul în care vorbim despre un fost partener, poate vrea să-ți ia copilul, ar putea să fie și asta. Deci nu vreau să intru în amănunte, dragii mei, pentru că nu e o tealare personală, ca să mă înțelegeți, da? Dar aici cineva are un interes față de tine și ar putea să recurgă la orice fel de mărșăvie, să zicem, între ghilimele, în care să te facă tot pe tine vinovat, că vezi, Doamne, că din cauza ta aia și din cauza ta și eu vreau și nu știu, vreau să, eu voi câștiga, da? Aici e vorba despre, te va face pe tine să te simți vinovat într-un fel sau altul. Intențiile sunt unele, îmi vine să spun, mărșave. Apără-te de persoana asta, dacă deja o cunoști și știi cine este, apără-te. Mie vine să spun aici, dă-i cezarului ce e al cezarului. Ce dovezi ai tu? Pentru că aici, dacă vorbim despre un parteneriat de cuplu, mă refer, și aici vorbim despre un triunghi amoros, că această persoană a avut aventuri, da? Și nu s-a implicat aici 50-50 în viața de familie și acum ce vrea este, hai să zicem, ca să mă înțelegeți, un debat, vrea să-ți ia copilul și te face tot pe tine vinovat că din cauza ta s-a ajuns unde s-a ajuns și că, nu știu, nu e vorba de răzbunarea lui, ci e vorba despre faptul că e mizerabilă această persoană, ca să mă înțelegeți, da? Aici e vorba despre tu ce dovezi ai, pentru că tu dacă știi că a existat și ai strâns dovezi că ea, mă rog, că aici nu are importanță sexul, că această persoană a fost un aventurier care niciodată nu și-a văzut decât nevoile lui, dorințele lui, da, dorințele ei, și tu ai dovezi, dă-i cezarului ce al cezarului, bate-l, între ghilimele, cu propriile arme. Adică tu aici nu trebuie să te strofoci să faci nimic, tu aici trebuie să te strofoci, să te aperi, să aduci tu dovezile, uite, domne, da? Dacă mai ales dacă e vorba despre un tribunal, de exemplu, nu am conotație de tribunal, dar aici vorbim despre, simt mult această variantă a unui partaj sau a unei răzbunări pe un fost partener de viață și a-l învinovăți pe celălalt. Și aici este vorba despre, ok,
eu îți dau cu aceeași monedă cu care tu mi-ai dat. Dacă tu, în momentul de față, ce vrei este să mă faci tot pe mine vinovat și să mă umilești și să mai ieși copilul, adică, da, stai că vin eu cu dovezile ca să-ți arăt că nu ai dreptate doar tu. Am și o dreptate. Aici fiecare vine cu 50-50, vine cu partea lui. Dacă persoana asta are ceva de spus la adresa ta și va încerca să joace ultima carte în care să zică păi da, de aia am avut eu amanți și amante pentru că, uite, persoana asta nu, niciodată nu mi-a dat ce am avut eu nevoie, nu știu, habar n-am, ok, poate să zică chestia asta, într-un fel sau altul se răzbune, dar tu trebuie să te protejezi cu ceea ce deja ai strâns. Poate, de ce nu, mare dreptate, într-o formă sau alta, dar asta nu înseamnă că este îndreptățit, da, să facă, să facă orice este în putință, din egoism, insist, egoismul este foarte prezent aici și mărșăvie, să-ți ia copilul, să-ți ia tot. Da. Nu. Tu, dacă n-ai strâns dovezi, spune mâna și fă. Nu poți să zic altceva. Pentru că altfel n-ai câștig de cauză aici. Nu va fi echilibrată o balanță. Da? Va trebui să te înarmezi cu dovezi aici. Pentru că de-aia vorbim despre o persoană care ar putea să fie provocarea să vină din partea acestei persoane care să fie mărșavă cu tine în această perioadă și să încerce prin orice tertip să te facă, nu el să facă în așa fel încât, ea, această persoană să facă în așa fel încât să câștige sau să aibă câștig de cauză. Tu, prin protecția prin care ne spun sfaturile acestor cărți, este nu te lăsa. Nu te lăsa înjosit, umilit, învinovățit și așa mai departe. Acționează și tu, scoțând pe masă dreptatea. Doamne, dacă ai dreptate, hai să vin și eu cu dreptatea mea. No. E vorba despre dovezile pe care tu trebuie să le strângi dacă nu le ai, da? Atenție! Foarte interesant. Hai să vedem. Surpriza pentru voi, dragii mei. Acum eu am dat exemplu cu partajul sau cu, nu știu, răzbunarea între parteneri de viață, dar nu neapărat e asta. Poate fi vorba aici despre orice, poate fi vorba despre o persoană falsă din familia ta, pentru că ai în conotație de familie aici. O persoană cu care tu întotdeauna ai încercat să faci lucrurile bine, să fie totul corect și e vorba de un atac interesat la tine, are nevoie, nu că are nevoie, vrea ceva de la tine și vrea neapărat să câștige, să aibă câștig de cauză. Trebuie să știi cum să faci, da? Să fii și tu, la rândul tău, egoist, fals, cu cine crezi că se comportă așa cu tine. Despre asta este vorba, nu neapărat vorbim despre un partaj. Da. Hai să vedem. Fecioară, surpriza lunii septembrie, dragii mei. Ok. Nebunul, o nouă cale. E foarte relevant, am mai văzut asta la cine? La rac sau la leu, nu sunt sigură. Da, nu știu dacă voi aveți luna, ascendentul sau Venus în acele zodii. Vă invit să vedeți în cazul în care le aveți, dacă știți, da? Nebunul vine cu o nouă cale și vine fără bagaj. Nebunul spune, ok, eliberează-te de toate bagajele din trecut. E momentul să începi o viață nouă. Pentru mulți dintre voi vi se spune, sau, mă rog, poate voi vă simțiți în sfârșit în luna septembrie, într-un mod surprinzător, eliberați, da? Poate de ce nu și de stres și de tot. E ceva ce se termină aici în luna septembrie pentru voi și începe o altă viață. Caleașca, mutare, ar putea să fie pentru unii dintre voi că vă mutați sau plecați în străinătate sau vă întoarceți înapoi acasă, poate să fie și asta. Pași de băte și aici, interesant, judecata, da. Eu aș spune că unii dintre voi, da, 7 de băte, unii dintre voi aici se dă un verdict. Unii dintre voi veți avea un succes. Deci aici ceva, Fecioara se luptă de mult să iasă dintr-un haos.
Fecioara se luptă de mult cu o persoană egoistă. Ia uite. Da, deci aici vorbim despre parteneri, dragii mei. Dacă sunteți singuri și nu aveți ce treabă cu asta, nu scrieți în comentarii că de ce n-am zis despre cei singuri. Pentru că nu e conotație de cei singuri, da? Ca să ne înțelegem, că am mai văzut la fecioare care mi-au scris, da, de ce? Noi cei singuri nu avem, nu, aici nu, în contextul ăsta îmi pare rău. Sunt alte etalări pe care le fac pentru cei singuri, punct. Da? Deci aici vorbim doar despre povestea celor care vin dintr-o colaborare, dintr-un parteneriat cu o persoană egoistă care, uite, a produs așa un haos, a dat viața peste cap și poate fi, de ce nu, pentru cei singuri fostul partener pe care voi încă nu v-ați dezlipit de el și aici e momentul să faceți pasul, da? Vorbim despre faptul că aici, după o perioadă haotică din viața voastră, se eliberează sufletul, se eliberează cârca, da? Vei renunța sau, de ce nu, vei depăși anumite bariere, pentru că vei vedea cu adevărat că cel mai bine pentru tine este să începi o nouă viață. Să nu te mai lași aici frânat de niciun fel de frână impusă de tine, pentru că șaptele de băți este o carte a protecției. Mă protejez de tot ce mi se pare din exterior, pentru că aici noi nu avem niciun personaj în această carte. Șaptele de băte, la fel ca și, ce să zic, nouăle de băte, este o carte care este o persoană care are o singură bătă în mână, înclinată fiind conotația acestei înclinații a bătei, ne arată că el e pe protecție. Da? Bătele care sunt îndreptate către această persoană nu sunt personaje. Este propria mentalitate de protecție. Propria mentalitate de defensă. Nu mă oblig, dar sunt în gardă tot timpul, pentru că mi se pare că toată lumea din jurul meu sau intențiile tuturor sunt de a mă ataca și eu sunt tot timpul în gardă și sunt tot timpul pregătit să mă apăr. Asta este conotația șaptelui de bâte. Dacă tu până acum ai stat în această poziție de mă aștept la orice și sunt tot timpul în gardă să văd cum trebuie să mă apăr sau așa, aici vorba despre a depăși această obsesie, între ghilimele, de a fi tot timpul în gardă. Îmi dau voie să trec peste barierele mele, pentru că acum văd altfel lucrurile. Mi-am schimbat mentalitatea, mi s-a renovat aici mentalitatea, m-am trezit la viață să văd care este realitatea cu care eu mă confruntam și mă făcea să am multe poziții de apărare sau frâne. Da? Și aici mă eliberez de toate acele frâne și îmi dau seama, mă trezesc, îmi dau seama că realitatea mea este cea care este și că eu trebuie să avansez. Da? Nu mă mai uit în urmă, încep o nouă viață. De ce nu? Dacă e necesar să mă mut, pentru că așa mă voi simți diferit. Nu voi mai sta în locuri în care, sau în locul în care mă simt încordat. Nu știu de ce simt cuvântul încordat aici. E vorba de a avea curajul. Dar nu e vorba de a avea curajul, e vorba de că tu vei avea curajul să-ți depășești aceste limite sau aceste frâne. Da? Deci aici vorbim despre faptul că surpriza este una extraordinar de bună pentru voi, pentru că ceea ce tu vei vedea probabil este, dacă vorbim despre acest mascat, este că vei vedea cu adevărata fața acestei persoane care nu vrea de fapt decât nu va vrea să aibă un pact 50-50 cu tine pe dreptate, ce va juca mărșav. Și aici este vorba despre, ok, acum te văd, acum văd cu cine am de-a face, trebuie neapărat să am curaj să mă apăr sau să-mi depășesc toate fricile sau frânele pe care le am și să acționez. Și aici vorbim despre un succes. Deci este legată, în această lună am observat că toate talările au fost foarte legate. Cea de provocare și cea de surpriză au fost legate între ele. La toate zodiile am văzut acest lucru.
Așadar, nici voi nu sunteți excepția de la regulă, dragii mei, dar vedem că acest lucru sau această mentalitate a Fecioarei s-a renovat pentru că a înțeles multe lucruri în ultima perioadă. A înțeles și a văzut mult. Și dacă nu este viața care vrea să-ți deschidă ochii prin atitudinea acestei persoane, care o fi ea, cine o fi ea, nu știu, și surpriza nu este a ta că te simți ușurat și te simți eliberat și te simți în sfârșit, ai înțeles și ai văzut, poate fi viața care îți arată și îți arată și îți arată, îți arată până când tu va trebui să te trezești, vrei, nu vrei, da? Surpriza e că vrei, nu vrei, te vei trezi în această lună ca să te poți elibera de bagajele și de frânele din trecutul tău sau din tine, da? Frânele pe care tu ți le impui. Și să avansezi, să pleci la un alt drum, așa renovat ca un copil, îmi vine să spun, care zice ok, îmi iau viața mâini și să vedem unde mă duce, ce are viața asta pentru mine. Despre asta e vorba aici. Foarte frumoasă etalarea voastră și pe surpriză și pe provocare, indiferent că aici pe provocare într-adevăr am văzut lucruri mai, hai să le numim negative, dar nu, pentru că au fost variante pozitive și cea cu persoana asta mărșavă nu este negativă, este pur și simplu ai fost sfătuit să fii curajos să ții piept acestei persoane și să cauți acele dovezi pe care tu să le ai, să nu-ți lipsească dovezile. Nu pot să spun altceva. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!